Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Câteodată îmi doresc să pot să mă joc pe laptopul meu tip Office. Aș vrea să am un laptop pe care să-l pot căra ușor după mine și să mă joc. Dar nu se poate. Și majoritatea laptopurilor de gaming sunt groase și mari și grele și... Lăsând gluma deoparte, Zephyrus G14 este genul acela de laptop de care habar n-ai că ai nevoie și îți dai seama că îl vrei atunci când pui mâna pe el. Și ca bonus arată mai bine în realitate decât în pozele de pe internet. Dincolo de entuziasmul meu, am impresia că Zephyrus G14 reușește să unească două lumi, Office și gaming, într-un pachet destul de mic. Hai să vă spun și vouă de ce îmi place așa mult laptopul acesta și de ce mi se pare că este un mix foarte bun al acestor două lumi. Hai să vorbim acum și despre senzația pe care o ai prima oară când intri în contact cu laptopul. Este un dreptunghi de 14 inch care este greu și îți lasă senzația aceea de calitate. Flexul pe capac există, însă nu este la fel de mare ca acele laptopuri ce au capace făcute din plastic. Pe partea din spate avem un capac pe care îl putem da jos după ce desfacem aceste șuruburi și putem să umblăm înăuntru. În orice caz, îmi place acest gen de design pentru că atunci când am nevoie să mai pun RAM, să scot RAM, să umblu pe la mediile de stocare și așa mai departe, inclusiv să curăț laptopul sau să-l suflu cu un jet de aer, nu trebuie să stau, dă tastatura jos, dă șuruburile, scoate, pune, bagă. Pur și simplu ai scos capacul, ți-ai făcut treaba și l-ai pus la loc. Așadar, din punct de vedere al designului, îmi place foarte mult, inclusiv din punct de vedere al serviciului, al mentenanței, pentru că e destul de ușor să ajungi înăuntru. Imediat ce deschizi capacul, ești întâmpinat de o tastatură, fără numpad, fără page up, page down, home, insert și așa mai departe. Este o tastatură simplă, dar are acel feeling a la Asus. De la stânga la dreapta, fiecare tastă pe care tu o apeși îți va crea exact aceeași senzație și îmi place foarte, foarte mult. Poate că unii ar duce lipsa acelor butoane de page up, page down, dar fiind un laptop de gaming pot să renunț la acele butoane, pot să spun că nu mă interesează acele butoane pentru că nu mai suntem pe vremea lui Duke Nukem 3D să folosim page up, page down pentru a ne uita sus-jos. În orice caz, sub acest aspect, bacovian aș putea să-i spun, sub acest aspect ascunde multă putere și probabil la momentul acesta este unul dintre cele mai puternice laptopuri de gaming compacte, a.k.a. de 14 inch. Hai să vorbim puțin despre specificații, teste sintetice, ne vom și juca, iar spre finalul videoclipului vom vorbi și despre baterie pentru că este un aspect foarte interesant, mai ales atunci când vine vorba de un laptop. Prima oară când vezi un laptop ai tendința să-l deschizi, iar acesta o să fii surprins că are niște magneți care țin clapa apropiată de bază și să nu intre diverse, hârtii, agrafe și așa mai departe, pentru că are o ramă aici de cauciuc de jur împrejur care îl sigilează, să spunem așa. Așadar, ecranul este protejat. 14 inch, Full HD, 120 de Hz, este IPS level, deci practic nu este un IPS, este un panou care încearcă să afișeze imaginea ca un IPS. Cu toate acestea, are o acuratețe mai mult decât decentă. 100% sRGB, 75% Adobe RGB și este Pantone Certified. Asta înseamnă că ai putea face ceva editare foto-video, însă recomand folosirea unui monitor extern, pentru că veți observa în minutele ce urmează că ecranul tinde să aibă culorile puțin de tot șterse. În orice caz, este un panou foarte bun, este viu colorat, iar acel refresh rate este o încântare. De ce? Pentru că totul se mișcă foarte fluid. Animații, cursor și bineînțeles scrolling-ul în pagini și așa mai departe. Să nu uităm să vorbim și de touchpad. Este unul de dimensiuni medii, are un finisaj mat satinat, se simte foarte bine la atingere, iar degetul alunecă foarte bine.
Ca și bonus folosește Windows Precision Drivers, asta înseamnă că ai gesturi multiple pentru funcționalități multiple pe care le poți personaliza în setările sistemului de operare. Asta dacă folosești Windows. Dincolo de acest lucru interesant, în interiorul carcasei găsim un procesor AMD 4800HS. Laptopul vine și în configurație cu Ryzen 9 4900HS, însă nu este cazul de data aceasta. În interior, laptopul acesta mai are 16 GB RAM, un SSD de 1 TB, iar ca placă video un chipset Nvidia RTX 2060 Max Q. O balanță foarte bună de procesor cu chipset grafic, pentru că veți observa în minutele ce urmează că acel 2060 nu este chiar atât de entry level pe cât lasă să pară. Plus că plăcile grafice mai avansate necesită mai multă putere de răcire și bineînțeles mai multă putere în general. Așadar, pentru un pachet atât de micuț și compact, 2060 Max Q mi se pare un sacrificiu destul de bun, adică pot să trăiesc cu acest lucru. Și primul joc pe care îl testăm este Cyberpunk 2077, un joc, bine, un joc destul de interesant, probabil știți și voi controversa din jurul acestuia. Nu ai putea spune că este cel mai bine optimizat joc din lume, dar nici cel mai rău după ultimele patch-uri. În orice caz, laptopul se descurcă foarte bine, avem undeva la 60-70 de FPS-uri. Am avut scăderi de până la 40, minimum 38, dar bineînțeles acest lucru este influențat foarte mult de zonă. Setările sunt toate date pe high, mai puțin ray tracing, pe care l-am oprit. De ce? Pentru că 1. Nu-mi place cum arată în acest joc și 2. Mănâncă FPS-uri cu roaba, adică la jumătate, și nu-mi place în ideea în care vreau să am o experiență destul de fluidă. După cum puteți observa, jocul arată destul de bine și fără ray tracing, așa că prefer FPS-uri mai multe decât acel game visual foarte discutabil în ceea ce privește Cyberpunk 2077. Mai departe ne jucăm Metro Exodus, un joc destul de bine optimizat care rulează foarte bine pe acest laptop, între 50, 60, chiar 70 de cadre pe secundă, iar setările au fost date pe high. Nu am simțit nevoia să le dau pe ultra sau extreme, pentru că din punct de vedere grafic diferența nu este foarte mare. Așadar, prefer să am o experiență vizuală foarte bună și o rată de cadre pe secundă destul de mare. După cum puteți observa, jocul se mișcă destul de fluid, experiența grafică este foarte bună, iar atunci eu nu am ce să comentez. Acum că ne-am jucat, hai să vorbim și de porturile acestui laptop. Avem două USB-uri tip A, două USB-uri tip C, dintre care unul suportă încărcare, DisplayPort și G-Sync. Atenție, nu este Thunderbolt, dar toate USB-urile sunt 3.2, așadar nu trebuie să-ți faci griji unde îți conectezi stick-ul, hard disk-ul și așa mai departe, pentru că toate vor avea aceeași viteză. Mai avem o mufă HDMI, un combo jack și în final mufa de alimentare tip butoiaș. Și pentru că tot am vorbit de alimentare, laptopul vine cu o baterie de 65 de W, 4 celule și am reușit să storc undeva la 3 ore de utilizare medie cu luminozitate pe la 80% și cam atât. Asta înseamnă că nu este neapărat un laptop de office, dar poate să facă aceste sarcini fără absolut nicio problemă. Poți să-l iei după tine, dar mare atenție, trebuie să-ți iei și încărcătorul, care este destul de voluminos, însă destul de compact pentru un laptop de gaming. Dar tot pachetul este destul de mic și destul de portabil și atunci tind să mă entuziasmez în ideea în care pot să fac mai multe lucruri, inclusiv consum multimedia, pentru că pe lângă cele două difuzoare avem și două tweetere care sunt aici în zona aceasta, iar sunetul este destul de bogat, la fel de bogat ca un MacBook. Da? Asta mi s-a părut foarte interesant. Laptopul are niște difuzoare puternice, avem bas, avem sunet foarte bine definit, iar pentru filme, videoclipuri și așa mai departe mi se pare excepțional. Iar la capitolul gaming, ei bine, am rămas surprins cât de bine pot aceste două difuzoare de laptop, care sunt până la urma urmei
niște chestii micuțe așa, să redea un mediu și să te facă să ai o experiență destul de imersivă. Și uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip. A rămas să vă spun care e treaba cu aceste găuri de pe capac. Ei bine, în spatele lor se află o matrice de LED-uri, iar această matrice de LED-uri poate afișa diferite imagini, dar foarte basic. Poți afișa nivelul bateriei, poți afișa mail-urile, poți afișa ceva custom, poți afișa text custom, poți afișa imagini predefinite din librăria programului Armoury Crate. Este foarte ușor de folosit, însă atenție, consumă baterie pentru că sunt LED-uri. Implementarea mi se pare foarte interesantă și îi adaugă așa un aer super personalizabil. Cu toate acestea, nu este RGB, nici tastatura nu este iluminată RGB, iar per total look-ul este foarte minimalist, foarte techy, așa să îi spunem, alb-gri, tonuri întunecate, design industrial și așa mai departe. În orice caz, te poți distra cu aplicația și îți poți pune singur aici absolut ce imagini vrei, îți poți face setup-ul personalizat. În final, dacă ești în căutare de un laptop compact și puternic, poate Zephyrus G14 este răspunsul. Un gamer împătimit nu o să se uite la un laptop, ci o să-și construiască un custom desktop sau o să-și ia un laptop de gaming ceva mai mare, cu mai multe brizuri și așa mai departe. Pe partea cealaltă, nici cei care caută în special un laptop tip Office poate nu o să-și îndrepte atenția către acest model. De ce? Pentru că are această estetică îndreptată în zona de gaming, poate pentru că este gros, poate pentru că nu au anumite funcționalități pe care le vor acei oameni. În schimb, mie mi se pare nu compromisul, ci mixul perfect dintre cele două lumi. Este mic, este portabil, este destul de performant și destul de fâșnet, să spunem așa. În orice caz, este un laptop care m-a surprins foarte plăcut și dacă sunteți în căutare de astfel de soluții portabile și puternice, îl recomand cu căldură. Atenție mare de tot. Când îl folosiți, nu lăsați în stânga și în dreapta diferite accesorii sau mai știu eu ce, nu-l țineți în poală pentru că tinde să se ducă undeva în zona de 94 de grade. Ei bine, cam atât pentru ziua de astăzi. Ne auzim data viitoare. Nu uitați să vă dați cu părerea despre acest laptop în secțiunea de comentarii de mai jos și evident să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Sunt foarte curios dacă printre voi există doritori. Eu știu că l-aș lua și l-aș ține după mine toată ziua. Chiar l-aș ține după mine toată ziua pentru că îmi place. Vreau să aflu părerea voastră. Salut!